alertă în toate orașele. Cineva a încercat să anuleze ziua copiilor. Ai auzit? Parcurile au fost închise. Nu putem să permitem asta. Avem nevoie de ajutorul unui copil genial. Oare cine ne poate salva ziua? Știm cine ne va salva. Eva, cu cea mai grozavă idee. Toți căței, toate pisicile, pregătiți mașinile și avioanele să pornim spre parc. Misiune specială. Să redeschidem parcul pentru toți copiii din lume. Trebuie să reușim. Nu mai putem pierde timpul. Pisicuțelor, sunteți pregătite? Chiar acum pornim în misiune. Toate motoarele sunt în mișcare. La drum! Noi am ajuns la locație. Traficul redevine fluid, mașinile încep să circule normal, iar în parc sosesc deja copiii. Iuhu! Eva, ești eroina zilei! Felicitări, micuță școlăriță! Ai crescut frumos și curajos! Te felicităm acum la final de grădiniță, iar o nouă aventură minunată te așteaptă la școală. Suntem mândri de tine! Misiune reușită! Parcul s-a redeschis, muzica începe, iar petrecerea e în toi. Ai salvat ziua copiilor! Întreaga echipă îți mulțumește pentru ajutor! Pe curând!